Poezii de Otilia Cazimir, partea întâi. Gospodina, o furnică duce în spate un grăunte jumătate. Încotro fugi, surioară? Ia, mă duc și eu la moară. Și-s grăbită, că mi-i casa neîngrijită și mi-s rufele la soare și copiii cer mâncare. Că la noi, în mușuroi, nu e timp pentru zăbavă, că de n-am fi de ispravă, ar fi vai și amar de noi. Cucurigu cot-codac. Peste dealuri, peste sat, soare roșu s-a înălțat, în ușiță la poiată o puicuță cucuiată stă cu un cocoșel la sfat. Cucurigu, cucurigu, s-a dus iarna, s-a dus frigul și pământul i-a fânat, numai bun pentru scurmat. Iese troscot pe răzoare, ies gângânii mici la soare, chiar și câte o semincioară încolțește în bălării. Hai cu mine, surioară, pentru ce nu vrei să vii? Cot-codac, cot-codac, ce să fac eu, frățioare, ce să fac dacă n-am cânt, că din calde o ușoare am să scot curând, curând, puișori, aurii, jucării pentru copii, grămăjoare moi de puf, cu codița pămătuf, cu ochișor de antracit și picioare de chibrit. Cântecul pițigoiului. Pițigoi, măi, pițigoi, ce tot cauți pe la noi? Prin salcâm, prin lilieci, prin tufișuri reci, când e iarnă grea afară și pe casă brumă groasă, te pornești așa într-o doară. Simți-a vară! Te gândești că-i vara-ntoi, pițigoi, măi, pițigoi. Oameni buni, măi, oameni buni, ia ca spun și eu minciuni, când e iarnă, simți-a vară, să fac iarna de ocară. Vara strig, cârpiți, cârpiți, ca să știți, să pregătiți, și hăinuță ruptă în coate și cămară cu de toate. Am florit o păpădie, nici o floare, numai pete mari de soare, doar din frunza cafenie, putrezită în umbra rară, ies un pui de păpădie, să mai vadă ce-i pe afară. Se întinde drept spre cer pe codița lui de gumă, dar când vede că nu-i glumă, că-i tot brumă și-i tot ger, își adună pămătuf în tecuța-i aurie, pentru o zi mai potrivită, soarele călduț de puf. De pe o bună dimineață, de pe o bună dimineață, cu tulpină de cârcel, a sărit un gândecel cu mustățile de ață. Alți gândaci, mărunți și roșii, care-și poartă fiecare ochelarii pe spinare, dorm la soare somnoroșii, iar pe un fir de păpădie, ce se înalță drept din iarbă, sui un cărăbuș cu barbă în hăinuța aurie. Suie mândru și grăbit să vestească în lumea mare. Prea cinstită adunare, primăvara a sosit. Mățișorii, a ieșit răchita în drum? Ce-o mai fi și asta oare, că-i din cap până în picioare numai motocel de scrum? Cum lădițele plecate stă pe loc și se socoate, s-ar întoarce, nu mai poate, s-ar ascunde, n-are unde. E rușine de copii, că din muguri aurii i-au ieșit în loc de flori mățișori. Pentru tine primăvară, șiruri negre de cocoare, ploi călduțe și ușoare, fir de ghiocel plăpând, cântec îngânat în gând, sărbătoare. Zumzet viu prin zarzări, oare cântă florile la soare? Că pe crengi de floare pline, nu știi, flori sunt ori albine. Pentru cine? Pentru tine, primăvară, care aduci belșug în țară, care vii peste câmpii cu bănuți de păpădii și cu cântec de copii. Vine ele pe la gene, peste ochii de mărgică, fată mică, genele subțiri se țes, tot mai lene și tot mai des. Nu întoarce înspre ușă urechiușă cu cercel, somnul vine ușurel, nimeni pașii nu-i aude, doar când ninge ca acum, lasă după el pe drum un tighel de urme ude.